în fiecare an, polițiștii de frontieră confiscă sute de kilograme de calcan și plase întregi de pescuit ilegale, însă acțiunile lor s-au dovedit a fi insuficiente. O altă problemă este pescuitul excesiv. Singura specie exploatată durabil în Marea Neagră este șprut. Celelalte sunt la nivel de supraexploatare. Da? Cea mai puternic este rechinul, care este, cum să spun, deja într-o stare complet de aproape de dispariție, nu chiar de dispariție, dar nu are stocuri. Urmează calcanul pentru a ajunge la o rată durabilă, așa cum folosim noi. A trebuit să reducem mortalitatea prin pescuit, adică efortul și toate celelalte de 4 ori. Una dintre provocările cu care comisia noastră se confruntă este braconajul la nivel internațional, care compromite practic orice efort pe care noi îl facem. Și cred că am făcut ceva progres în acest sens. Am adoptat o serie de măsuri, una dintre ele fiind monitorizarea electronică a navelor de pescuit. Decimarea speciei a devenit un motiv real de îngrijorare pentru specialiștii marini, care se gândesc chiar să interzică pescuitul de calcan. Să reduci perioada, să mărești perioada de prohibiție sau să reduci numărul de nave, da? Numărul de licențe acordate navelor, pentru că ele sunt reglementate prin licențe. Să reduci perioadele în care se pescuiește. Au intrat într-un mai multe scenarii. Este primul tip de analiză de simulare pe care o facem în zona Mării Negre pentru a identifica, în primul rând, care este soluția cea mai potrivită, astfel încât să rezolvăm și reabilitarea, așa cum s-a subliniat, adică revenirea, refacerea, dar în același timp cu niște costuri, din punct de vedere a comunităților pescărești, acceptabile. Oprim pescuitul 5 ani de zile și, mă rog, după aceea trebuie să începe cu ceva, nu? Cu anumite măsuri. Dar nu se poate nici așa. Nu se poate pentru că există comunități care trăiesc din chestiunea aceasta. Cele trei măsuri pe care le avem în vedere, prima, să facem o listă a pescadoarelor de calcan, a doua, să avem o listă a porturilor unde ai voie să comercializezi calcan, iar a treia, la care încă lucrăm, toate plasele de calcan să fie marcate și înregistrate. În acest moment, cota de pescuit a României pentru calcan este de 43 de tone pe an, iar stocul este de 2000 de tone.